stai. Da. Auziți, dar pe dumneavoastră v-a atacat vreodată ursul sau a fost aproape de dumneavoastră? Acum două seri, ia să mă prind aici în paros. Da? Da, m-am dus cu câini că am avut un frate la OECI, apoi mă duneam la bază, la scenă acolo. Și am venit prima noapte când am venit la OECI, a apărut aceea. M-am dus cu câini și acolo am părut, am pus câinii pe el și a dat să iasă de o pastă. Și când l-am prins de cușa, am venit peste mine să mă ia acest câini. Acolo am părut să aici. Probleme mari cu ursul. Și până la urmă tot câinii v-au salvat. Păi tot câinii, dar să avea și la tenă, lumină bună, nu se spune așa. De nu peste aia. E probleme mari cu diavolul de ursul. Foarte mari, nu mă. Și cu lup și cu urs. Dar lupul nu e, lupul e mai distant un pic. Lupul e hoț, îți ia animalul. E hoț. Fuge de câini și de om, dar ursul e periculos. Și foarte mult, numai că unul sau de ursă, că nebunești dacă vezi. Că sunt aici. Noapte de noapte avem balamul cu ei pe aici. Noapte de noapte, da? Da, noapte de noapte. Noaptare e, nu? Ziua nu prea vine, doar noapte. Vine și ziua. Da? Da, și ziua vine. A fugit de bun frate aici, la mală, în ziua la mine. Cu câinii după el, să intre lui, după costia. Joale câinii domnului Costuș. Că ăștia nu era nicio măsură, că dar acum 2 ani, 3 ani am făcut plânge pe la primărie, dar nimic. Nimic, nu? Nimic, nicio măsură. Că dă ori, să-i puște, că face. Acum am înțeles și eu că... Păi, că mai... Și acum am băgat scala și a făcut ce a făcut. Nu face nimic. Era vorba să, să mai așa... omoare câțiva, să mai nimicească câțiva, dar nu știu. Dar nu știu, nu să ne ajute cu ceva sau... E foarte problem să știi spus. Da. Deci că ăștia îndrăznești, nu că urși mari, adică nu e ăștia furnicari sau... Mari, nu? Mari, da, urși mari. De câte unul câte un bar. Cam câte chile estimați așa cel mai mare pe care l-ați văzut dumneavoastră? 400-500 de kilograme. Da? Da. Am înțeles că undeva pe aici, în zonă, s-a văzut un urs de aproape de 800 de kile sau? Este, este. Este acolo, spre zămeș, la mine acum eu stau, că unul de... Cam așa, la câte măguri acolo. Chiar a atacat o vacă? Pe acolo zice că e... Da, la mare. Eu nu mi-e gust, știu. Că vine acasă cu mărcuile acum, peste două săptămâni mărcuile acasă și apoi vine acolo la asta. Deci chiar, chiar e adevărat ursul, nu e da, poveste, da, ca să zic așa. Da, da. Că e m-am și mirat, zice, 800 de kg e păi cam... Păi zice că îl firmează aia pe gura lui, pe acolo oameni. Da? Da? Umblă ca oameni, pânze oameni ca... Și eu vin cu lumea, mă gândesc că umblă el așa ziua la amiază. E posibil. Păi... Păi acum 2-3 ani s-am dat în cote la, la porc și am pățit eu. M-a luat porc? Da, nu mi-a luat, dar a rupt de 2. Nu, nu a putut să a pus câinii pe ăla, când, când a ieșit afară. A rupt și a intrat pe un porc. Aha. Când e afară, el nu pute. Dar vreau să vă întreb de câini. Ați avut vreodată și rase străine sau numai românești? Nu, nu. N-am avut numai crescut de mine. Căsălame. Da, da. Am văzut că aveți baraci, mioritici. Sunt toți frații aia, opt. Da, da, da. Opt frații, patru măsa și încă trei. Da, da, da. Și cum este ca femeie la voi, doamna Ionela? Cum vi se pare? Nu, foarte greu.
Nu e foarte greu, nu? Cât timp ai bani în buzunar? Nu e rușine să muncești la oi. Și mai ales că... Rentează, încă rentează. Da. Rentează, dar e problemă cu lâna. Lâna o punem în paraie și avem nedamnit pe tu. Deci lâna... Lâna în paraie. Nu-mi este rușine cu ceea ce fac. Da, păi nu e. Nu este o rușine. Munca e muncă cinstită. Și cașul ziceți că îl faceți și dumneavoastră. Da. Ați deprins de mică? Da, am învățat de mică. Îmi fac totul eu. De când era la mamica. Da. Avem pe ciobanul ăsta, dar nu-i place să mă doarm aici. Merge numai avem acasă. Vă dați seama că avem atâtea animale și trebuie să faci lucruri ca lumea de calitate, că dacă nu... Da. Avem bătrâia în pleșa mea să doarmă la strână în cioculoare, că se călea ursul. E frică de urs. Greu cu oamenii în ziua. Haide. Este foarte greu, da. Și trebuie să muncești tu pentru ei, că ei pot să fac numai ce vor. Și uite așa. Mai rar văd femei la stână, sincer vă spun, pe unde am mai fost... Le facem pe toate, mulgem la oi, la vaci, închegăm, n-am făcut așa. Munca nu e pentru noi o rușine sau... Da. Deci, păi nu, e de admirat. Și mai avem și trei fete, băiatul nu i-a plăcut. Băiatul e motorul da. La motoare și pregătește. L-am văzut pe pentru motoare. Fetele mult, la oi, la vaci. Foarte bine, că duce mai departe, duc mai departe tradiția. Auză. Ei, dar acum s-au despărțit fiecare, s-au luat-o pe drumul lor. Ce ne face cu treia în plece, acum să doar mă lasă. Da. Ce? Nu, eu crede că... Mă culc cu nevastă asta, nu e... Dar nu e frumos. Trei cazane odată, să faci unul singur, nu e ușor. Da. Trei cași odată, dimineața, trei seara. Am noroc că nu mergem la viață. La omul soare, câți litri de lapte? Acum bine că am ajuns împuținat de timpul de la ploile astea, am mai împuținat și oile. Da. Am și câte o bidoane. O bidoane? Da. Venea... 200 de litri de lapte la omul soare? Da. Oh, e ceva. Am mai împuținat. Da. A fost timpul ăsta numai ploios, numai... Am înțeles. Da, avem vacile, iară, mă. Multe. Și alea au lapte, e vaca și găleam. Vaci câte aveți? 80. 80, oh, da, e așa? Ceva. Da. Să urmăriți, doamnelor și domnilor, va urma și un videoclip cu vacile. De pe plaiu foi. Asta da, e cea mai tare stână. Frumoase, bune de... Da. Cea mai tare stână, exact. Dar poziția este superbă, deci peisajul ăsta pe mine m-a impresionat. Poziția frumoasă. Da, seara nu mai este superbă. Îngrozitoare. Da. Dormim și noi aici cu ei, da. Deci, ca să se înțeleagă, fane, femeile nu doar că mult, ele sunt și neînfricate, adică poate să dea gură la câini dacă vine ursul. Da, am înțeles. Fără nicio problemă. Mă, Tudor nu prea să se încadrează în... Da, oameni buni, ce stână exact în munte aici, destul de izolată. Aici nu se poate ajunge decât cu jeepul.
remarcăm și o măgăreață aici. Asta o folosiți la ceva? La tracțiune, da? Bidoane cu lapte, cu apă. Da. Din ce direcție vine ursul? Cred că mai mult din partea aia, cred. Cam după cum se vede din toate direcțiile. Cam din toate direcțiile, nici nu poți să estimezi. E pădure, deci nu știi exact de unde vine. Da, e plin. Pădurea e full aici, din toate direcțiile. Izolată stână. Da. Yeah.